De arbitri din Moldova, Dacia va avea lovitura de start al partidei. Cârcotici și Vasilii Pavlov vor începe de la centrul terenului. Se anunță a fi o partidă interesantă și un spectacol de nedescris. Așadar, două echipe. A început partida cu atacul dacilor. Ajunge balonul în cele din urmă la Eugen Matiughi. Celio Dos Santos pentru Denis Ilescu. Același Celio Dos Santos pasă pentru Andrei Cojocare, înapoi Dos Santos încearcă un lung de linie, respinge Dragoș Grigore, înapoi Cătălin Munteanu, scar la atache. Încercarea de angajare pentru Marius Niculae, însă este foarte bun Marius Niculae. Andrei, acum același Celio Dos Santos, Rus pasă pentru... A încercat o pasă pentru Niculae, Vasilița, aruncare de la margine pentru... Dacia, Dedov pentru Miloș Cârcotici, acum Alexandru Dedov, Rus pune stăpânire pe balon, Pătrașcu în centru pentru Liviu Ganea, numărul 26, din nou dinamoviștii, încearcă să pătrundă, însă Pătrașcu nu a reușit să treacă de barajul Dacia. Acum Cârcotici, un prim atac mai închegat al Daciei, fără orizont. Alexandru Onică, numărul 9, Marius Niculae. Cătălin Munteanu reușește să pune stăpânire pe balon. Acum 23, Rus Andrei Maniur pentru Scarla Tache, înapoi pentru Dragoș Grigore. Răzvan Cazacu. Din nou Cătălin Munteanu, unul dintre cele mai buni jucători și pasatori ai campionatului României. Numărul 6, s-a greșit, însă i-a permis lui Dimonski o pasă pentru Vasilii Pavlov, însă nicio șansă, reține. Numărul 29, George Tucurian. Și numărul 32, Mihai Bitez. Înapoi Marius Niculae, însă nu s-au sincronizat cu Liviu. Bună pasă pentru Dedov, Vasilii Pavlov un șut, însă și acum componența reține echipei Dacia, campioana anului 2011. Numărul 81, Eugen Matiughi. Dinamoviștii încep. Numărul 25, Celio Dos Santos. Dacii mai rapizi. Numărul 4, Denis Ilescu. Centrare din prima, Vasilii Pavlov cu spatele, un șut la poartă, apără George Curcă. Mihaliov însă surprins în poziție de offside. Numărul 27, foarte Goran Dimovski. Interesant această acțiune de atac a jucătorilor de la Dacia. Numărul 11, Maxim Mihaliov. Rămâne în continuare 0-0. Numărul 7, Alexandru Onica. Va fi repunere din colțul. Numărul 47, Andrei Cojocari. George, cu numărul 22, Alexandru Dedov. Repune balonul în teren. El a fost și în poartă. Cu numărul 61, la acea Miloș partidă a dinamoviștilor cu Olimpia Bâlți. Numărul 65, Vasilii Pavlov. Dinamo vins pe acest stadion cu scorul de 2-0. Numărul 1, în Justin turul, Cerga. Turul 2 preliminar al UEFA Europa numărul League. Numărul 9, Ghenadie Orbu. Sezonul 2010-2011. Munteanu, ce pasă pentru Laurențiu Rus. Și va fi... lovitură de la colțul terenului Americi pentru Dinamo. Ce pas a dat Cătălin Munteanu, un adevărat playmaker acest jucător. Va fi numărul prima 6, lovitură Lopez de la colț pentru Dinamo. Și acela și jucător 44, neobosit, Cătălin Munteanu, el va antrenor principal centra. Igor Dobrovolski. Munteanu bate scurt până la brigada de arbitri de astăzi. Arbitru Ghenadie Sidenko. Fost Laurențiu Rus. Asistenți Sergei din nou, dinamoviștii recuperează Peșiu. Bogdan Pătrașcu. Oficial Victor Gheciu. Grigore pasă pentru același Cătălin Munteanu, precisă pasa, însă Cârcotici nu mai acum daci combinație. Alexandru Dedov față în față cu Scarla Tache. Dedov are bună viteză, pasă bună, este offside la Vasilii Pavlov. Gol însă care nu este validat. Degeaba se bucură suporterii, însă este offside la Vasilii Pavlov. Cine altul decât Vasilii Pavlov putea să marcheze? Gol pentru Dacia Chișinău! Surprins în afara jocului Vasilii Pavlov și va fi repunere din colțul careului mic. Moții.
emoții. Primul gol acestei serii a fost înscris pentru Dacia Chișinău de Vasile Parlov. Încearcă dinamoviștii un nou atac. Centrare pentru rus, însă Alexandru Dedov. Dedov pentru Alexandru Onică. Minutul 6 al partidei, în continuare 0-0 în un super amical Dacia Chișinău și Dinamo București. Cel mai important meci al toamnei. Încearcă Lupii Galbeni un nou atac, însă dinamoviști. Pulhac revenit după o accidentare. I-a trimis lui Moții. Moții oarecum a trimis o pasă corectă, deși l-a pus în dificultate pe unul dintre colegii săi, Scarlatache. Scarlatache nu a mai ajuns mingea la Laurențiu Rus. Dinamo a venit fără trei jucători importanți, portarul Cristi Bălgrădean, Marius Alexe și Sârgean Luchin. O mică rectificare, dacă tot e sărbătoare. Golul a fost anulat din cauza poziției de offside din atac. Denis Ile. O seară cu surprize pentru toți și pentru toate. O seară de sărbătoare. O seară în care pasă lungă pentru același Pavlov, însă Moții reușește să respingă acum din nou Daci în atac. Atanațkovici. Atanațkovici pasă pentru Alexandru Dedov. Însă greșește Dragoș Grigore. Dedov repară greșeala lui Grigore. Adrian Scarlatache. Rămâne în continuare scor alb 0-0 între Dacia și Dinamo. Lovitură de la colțul terenului pentru echipa lui Igor Dobrovolski. Domnilor și domnilor, centrare, în doar 12 ani de activitate, reușește să respingă. A obținut rezultate remarcabile în Cupa Intertoto, unde în două rânduri echipa s-a calificat în turul 3 și a dat mari bătăi de cap viitoarelor câștigătoare ale turneului. Echipe ca Schalke 04 sau Hamburg, Dacia Chișinău, forța lupilor galbeni. Din nou dinamoviștii recuperează. Cristi Pulhac a pus în dificultate de către Maxim Mihaliov. Rămâne oricum 0-0. Nu au trecut minute multe. Minutul 9 al partidei e 0-0 între Dacia și Dinamo. Tot dinamoviștii încearcă să pună pericol la poarta lui George Curcă. Va fi aruncare de la margine. Dimovski. Dimovski, Vasilii Pavlov a încercat pentru Cârcotici. Ce detent a avut Marius Nicolae, pasă pentru Laurențiu Rus. Urcă Adrian Scarlatache, pasă pentru același Rus. Rus este nestingherit, pasă pentru Ionel Dănciulescu, însă surprins în afara jocului. Oricum și Matiughin a reușit să reține balonul. Pavlov a ultat în atac de către Dragoș Grigore și va fi lovitură liberă pentru Dacia. Vasilii Pavlov accidentat în meciul cu Zimbru, în această seară titular în echipa lui Igor Dobrovolski. Va fi lovitură liberă pentru Dacia. Suporterilor clubului Dinamo București. Le-am magazinul de atributică din spatele tribunei B. Se oferă gratis postere și cărți poștale ale echipei Dinamo București, cât Cătălin și programe Munteanu speciale pregătite pentru aniversarea Daciei. Lucruri pe care le puteți folosi pentru atac, obținerea autografelor de la jucătorii preferați. Dragoș Grigore pasă pentru Adi Scarlatache. Rus, însă excelentă sincronizarea lui Branislav Atanațkovici. Va fi aruncare de la margine pentru Dinamo. A scăpat mingea Atanațkovici. Lipsește Abdul Gafar Mamah în această partidă, pe postul în care joacă Atanațkovici. Munteanu a încercat o angajare pentru Laurențiu Rus, însă Iliescu a reușit să ia prin planul. Acum Andrei Cojocar, Cârcotici. S-au mai întâlnit aceste echipe și în iarnă, într-un meci amical din Turcia. 4-0 pentru Dinamo a fost atunci. A început sărbătoarea dinamoviștilor printr-un autogol marcat de Dumitru Popovici, care în această partidă nu este nici măcar rezervă. Atac pentru Dinamo. Marius Nicolae
Nu este corner, luptă, Nicolae Ilescu a avut prim planul. Nicolae rămâne în continuare prăbușit pe gazon. Recuperează cei de la Dacia. Mod fair play, Andrei Cojocar trimite balonul în afara terenului. Minutul 10 exact al partidei. Marius Nicolae, îl vedem cum se resimte jucătorul dinamovist. S-a și accidentat destul de grav atacantul lui Dinamo. 10 goluri în Liga 1 în campionatul României. Etapa trecută, Nicolae a reușit o dublă în meciul de la Cluj contra formației CFR. Va fi probabil mod fair play balonul acordat celor de la Dacia. E și o sărbătoare, într-adevăr, acest lucru trebuie făcut. Dacia reia atacul. O seară frumoasă de sărbătoare, fără învinși și fără învingători. Acum ori minutul 11 al acestei prime reprize. Seliu înalță un balon. La capitolul goluri marcate din nou, să ai 1-0 pentru Dinamo. Prin planul. Sau pentru Dacia. Va fi și la categoria goluri, aruncare de la margine, regulamentare 0-0. Dinamoviști. Scarlatache. Scarlatache pentru Marius Nicolae. Pavlov, ultimul care a atins balonul, deși tușierul arată că va fi aruncare de la margine pentru Dacia. Ghenadie Sidenco întoarce decizia și arată că va fi out pentru Dinamo. Interesantă această decizie. Cosmin Moții pentru Cristian Pulhac. Cearcă pentru Cârcotici. Cârcotici și Pulhac într-un duel interesant. Pulhac a avut prim planul. Dragoș Grigore. Liber este Rus, însă nu l-a preferat nimeni pe mijlocașul dinamovist. Atanațcovici pasă pentru Alexandru Dedov, care a fost convocat de Gabi Baldint la Națională, dar între timp s-a accidentat și nu a făcut parte din lotul Moldovei pentru meciul cu Georgia. Onică, foarte aproape să recupereze Bogdan Pătrașcu. Același Alexandru Onică. Onică pasă pentru Andrei Cojocar. Se sincronizează bine acești doi jucători la mijlocul terenului. După părerea mea, cel mai bun cuplu de închizători din țară. Pasă pentru Maxim Mihaleov. Ajunge într-adevăr mijlocașul. Centrează din prima, iese Curcă și reține. Bună această acțiune de atac a Daciei. Însă George Curcă a avut prim planul. Marius Nicolae cu spatele faultat de către Alexandru Onică. A solicitat faptul că trebuia să-i se paseze mai repede. Liviu Ganea, deocamdată inexistent pe teren, atacantul celor de la Dinamo. Doar Marius Nicolae a avut ocazii mai bune. Acum din nou dinamoviștii. Laurențiu Rus. Înapoi pentru Cătălin Munteanu. Cap de zmeu, cum este poreclit de presa și suporterii din România. Același Munteanu are o viziune a jocului fantastică. Cel mai bun pasator în această seară face pereche cu Bogdan Pătrașcu. Din nou fault asupra lui Liviu Ganea. Nici Ionel Dănciulescu nu face o figură excelentă. Danciu acum la balon, însă va fi lovitură liberă pentru cei de la Dinamo. Pătrașcu. Este liber Scarlatache, însă nimeni nu-l preferă. Dănciulescu venit și el în zona centrală. Rus înapoi pentru Dragoș Grigore. Grigore îl preferă pe fundașul Cosmin Moții. Moții pentru același Dragoș Grigore. Vedem și suporterii Dacii în această seară, o adevărată galerie. Pavlov. Acum Adrian Scarlatache, posibilitate de atac pentru... Da, greșeală mare și este să offside la Liviu Ganea. Greșeala lui Denis Ilescu. Va fi însă posesie pentru Dinamo.
pentru Dacia, îmi cer scuze, Celio Dos Santos. Nu a mai ajuns mingea în cele din urmă la Liviu Ganea. Timovski pentru Maxim Mihaliov. Ilescu a câștigat duelul aerian. Pasă din prima pentru Alexandru Dedov. Poate avea prin planul bun această acțiune de atac. Dedov de unul singur trage la poartă și devia și va fi lovitură de la colțul terenului. Moții s-a interpus și va fi corner pentru Dacia. Dacia foarte și periculoasă și ea la ultimul amical cu o echipă din România în martie 2011. Dacia a fost învinsă de Steaua cu 4-0 pe acest stadion, un amical pe care dacii nu-l vor uita prea curând. Lovitura de la colțul terenului. Nu a mai ajuns mingea la Pavlov, cel mai în formă atacant al Dacia, Miloș Cârcotiș, trebuie să pună mingea jos, însă Munteanu a reușit să îndepărteze pericolul. Dimovski, o pasă bună pentru Maxim Mihaliov, spiridușul Daciei, nu mai ajunge însă mingea. Și va fi aruncare de la margine, din câte se pare. Pulhac va arunca de la margine. Astăzi avem parte de un meci spectacol, un meci de fair play, un meci al prieteniei, un meci dintre Dinamo București și echipa sărbătorită astăzi, 12 noiembrie. Pulhac, echipa Dacia Chișinău. Laurențiu Rus desface bine jocul pentru Scarla Tache, însă Scarla, cum este poreclit, nu a mai ajuns la acest balon. Celio Dos Santos. Scarla Tache, bună pasă pentru Laurențiu Rus, scoate excelent în centru pentru Ionel Dănciulescu. Danciu pasă pentru Liviu Ganea, excelentă combinație între cei doi, însă nu a mai ajuns mingea la cel din urmă. Andrei Cojocari. Cojocari are posibilitate de șut, șutează bine, însă trece pe alături mingea expediată de Andrei Cojocari. Minutul 18 al partidei, în continuare este Dacia Dinamo 0-0, într-un amical de lux al acestei toamne. A repus Curcă balonul în teren. Moții înapoi pentru George Curcă, de la acesta la Dragoș Grigore. Grigore înapoi pentru același George Curcă. Cătălin Munteanu pasă pentru Scarla Tache. Scarla Tache, ar merita un cartonaș galben Atanascovici pentru acest lucru. L-a faultat evident pe Laurențiu Rus. Sidenco a văzut acest lucru. Rus avea prin planul, dar niciodată Laurențiu Rus nu va fi mijlocaș de bandă la faptul că nu are o viteză excelentă. Și felul, după cum joacă, va fi lovitură liberă, însă pentru Dinamo. Cătălin Munteanu va bate această lovitură liberă, un singur om în zid. Este vorba despre Alexandru Dedov. Munteanu, centrare, este pericol. Au reușit să respingă, însă fundașii de la Dacia. De data aceasta va fi aruncare de la margine, Munteanu. Același Munteanu s-a opus. Salutăm în mod special și Galeria Campioană în sezonul 2010-2011. A fost episod prea sus ridicat al echipei Dacia. Adrian Scarla Tache. Cârcotici înapoi pentru Andrei Cojocar. Dimovski pentru Onică, Cârcotici, bună pasă pentru același Onică. Pulhac înalți un balon. Niculae, excelentă detentă. Rus însă nu a mai reușit prelungirea pentru Scarla Tache. Acum
Alexandru Dedov, să reușesc dinamoviștii să iasă pe un contraatac. Au solicitat Hans Munteanu la faza lui Andrei Cojocari. Acum Crkotić poate să șuteze, pasă înapoi pentru Dedov, același Crkotić. Dedov la infinit această combinație, însă nu este fault, indică Gennadie Sidenko. După 21 de minute este 0-0 între Dacia și Dinamo. Mihailov înapoi pentru Alexandru Onică, Pavlov, același Andrei Cojocari. Dedov se joacă destul de dur, chiar dacă este un meci amical. Centrare în careu, reușește Grigore să respingă Vasilii Pavlov. Dedov încă o dată, gol pentru Dacia. Acum chiar este gol. Alexandru Dedov reușește să marcheze în minutul 22 al meciului. Gol Dacia! 1-0 pentru Dacia. Dedov reușește să deschide scorul și în stadion este bucurie fără margini. Așadar, Ilescu a bătut el Cuba cu Alexandru Dedov, pe care l-avem în imagine. Într-adevăr, Dacia deschide scorul. Este 1-0. Iată că vom avea parte de un meci foarte și foarte interesant. Acum așteptăm autorul primului gol din această replica seară, dinamoviștilor. Numărul 22, Alexandru Dedov. Nimeni altul decât Dedov profita de greșeala dinamoviștilor. Acum pasă în adâncime pentru Denciulescu, însă Selio a reușit să respingă. Așadar, minutul 22 al partidei. Este 1-0 pentru Dinamo. Pasă în adâncime pentru același Dedov, însă a ieșit la timp George Curcă. Curcă a făcut cel un lucru bun la faza de mai devreme, ieșind la timp din poartă. Cătălin Munteanu. Pasă pentru Marius Nicolae și a dus Dinamo toate vedetele. Nicolae a fost eliminat pe acest stadion în meciul cu Olimpia Bălți din Liga Europei. În semn de respect, deși e un meci amical, salutăm prezența la Chișinău și a galeriei Dinamo București. Scarlatache, pasă pentru Cosmin Moții. Dănciulescu însă nu s-a înțeles cu Laurențiu Rus și va fi out de poartă. Într-adevăr, Dacia a jucat mai bine în această primă jumătate din primul mitan. Cătălin Munteanu înapoi pentru Pulhac. Dinamoviștii oarecum fără replică în aceste momente. Onică pasă pentru Miloș Crkotić, poate și el să tragă la poartă, însă îl preferă pe Maxim Mihailov. Însă mijlocașul Daciei nu a reușit să continue acest atac. Angajare pentru Laurențiu Rus. Fault, da, într-adevăr, fault al lui Branislav Atanațković și va fi lovitură liberă. Acum Dinamo va trebui să iasă, îmi cer scuze, este vorba despre Ionel Dănciulescu, am crezut inițial că este vorba despre Rus. Dănciulescu a fost faultat de Atanațković și lovitură liberă pentru Dinamo, exact, sau câțiva metri mai în spate, lângă linia careului de 16 metri. Matiughin deocamdată doar 3 oameni în zid, probabil va mai solicita un fotbalist, 4 oameni. Cătălin Munteanu poate să tragă direct pe poartă, îl lasă, ar putea urma o schemă, să vedem și cum va gândi Munteanu această fază.
Munteanu pasă pentru Bogdan Pătrașcu, șut însă defectuos al lui Pătrașcu. La fel cum a gândit faza Pătrașcu, Munteanu mai bine trăgea pe poartă. Oricum nu avea nimic de pierdut. Pătrașcu, un jucător care apare destul de rar în formula de start a echipei Dinamo. Fault al Dinamo Viștilor și va fi o nouă lovitură liberă pentru Dacia. Minutul 26. Exact acum 12 ani, în data de 12 noiembrie 1999, se înființa clubul de fotbal Dacia Chișinău, care în scurt timp a ajuns să joace de la egal la egal cu echipe mari ale Europei în cadrul cupei Intertoto și în cupa UEFA. Dedov trece de scarlatache, centrarea prin fața porții. În doar câțiva ani a ajuns și Europa să cunoască adevărata valoare fotbalistică a echipei Dacia. Cu capul sus din propria apărare. Dedov înapoi pentru Dimovski, bună pasă pentru Cojocari. Deocamdată fără orizont jocul echipei Dinamo. Nu se înțeleg deloc dinamoviștii. Dănciulescu pasă prea în spate pentru scarlatache. Dinamo este de 18 ori campioană a României, ultima oară în 2007. Însă lidera actuală din Liga 1 are șanse să câștige titlul. La felul după cum joacă, ultima victorie cu 3-2 la Cluj contra CFR-ului. Bun acest atac, Adrian Scarlatache poate să centreze, o face și excelentă parada lui Eugen Matiughin. Dar ce greșeală a făcut Dos Santos Celio, care s-a și accidentat la acea fază. Celio are probleme serioase. Vedem chinurile prin care trece Celio Dos Santos, dar în cele din urmă și-a revenit. Parada e fenomenală a lui Matiughin, pe care îl avem într-un prim plan. Mihailov ține bara. Va fi lovitura de la colțul terenului pentru Dinamo. Același Cătălin Munteanu. Centrare la prima bară, însă reușește să respingă. Dedov, ce viteză are Dedov, dar și Rus i-a luat prin planul. Dinamoviștii din nou un atac. În această seară și prietenii și suporterii clubului Dacia Chișinău au venit să fie alături de ei în cea mai frumoasă seară a anului. Se spune la mulți ani Dacia, la mulți ani câinilor galbeni albaștri. Din Dinamoviști din atac, Cătălin Munteanu pentru Scarlatache. Scarlatache centrează, greșește, acum Dănciulescu, însă nici el nu a reușit să se interpună și va fi... La mulți ani lupilor galbeni albaștri, la mulți ani celor care au contribuit în acești 12 ani la succesele și realizările clubului, la performanțele și la marea realizare din acest an. Ori clubul Dacia Chișinău este campioana sezonului 2010-2011. Celio Dos Santos reușește să degajeze. Acum Pavlov Moțin sare prin planul și trimite înapoi lui George Curcă. Scarlatache pasă pentru Bogdan Pătrașcu. Dedov pasă pentru Alexandru Onică. Înapoi Scarlatache a reușit să recupereze. Dragoș Grigore pasă pentru Cosmin Moții. Pasă inteligent Celio Dos Santos pentru Eugen Matiughin. Degajează Matiughin.
Foarte interesant, presa din România transmite live text partida de la Chișinău. O importanță majoră, ambele cotidiene de sport, Gazeta Sporturilor și ProSport sunt prezente aici. Este bine, meciul a fost popularizat destul de intens. Presa din România a lăudat foarte mult organizarea acestei partide și conducerea Dacei, care a organizat un amical impecabil. Laurențiu Rus în atac pentru Dinamo, Dănciulescu lasă în cele din urmă pe Cătălin Munteanu, centrează prin fața porții, însă Iliescu reușește să respingă. Dacii conduc după primele 31 de minute și două galerii, acum se aude galeria câinilor roșii. Dinamo în atac, Pulha cu o centrare, însă care nu mai poate să pună pericol la poarta lui Eugen Matiughin. Va fi repunere din colțul careului mic. Interesant că Matiughin nu bate el autul de poartă, îl lasă din ce văd eu pe Goran Dimovski, macedoneanul. El degajează balonul în teren. Reamintesc și scorul, 1-0 pentru Dacia. Alexandru Dedov a marcat singur gol de până acum. Pavlov însă nu a fost offside, însă Curcă a avut prin planul. Partida s-a mai înviorat în aceste clipe. Dinamoviștii scar la tache pentru Pătrașcu. Datorită poziționării favorabile în clasament, la sfârșitul mai multor sezoane în acești 12 ani, Dacia Chișinău a participat în 2008, 2009 și 2010 în preliminariile Cupei UEFA, după ce în 2007 a fost chiar finalista Cupei Intertoto. Hai Dacia! Hai lupii galben albaștri! Rus faultat, Rus de către Atanascovici. Este al doilea fault consecutiv al lui Atanascovici asupra lui Laurențiu Rus. Cătălin Munteanu pasă pentru același Moții. Munteanu pasă pentru Dănciulescu, combinație cu Liviu Ganea. Liviu Ganea se zvonește că nu va mai face parte din lotul echipei Dinamo până din vara anului 2012. Au solicitat dinamoviștii lovitura de la 11 metri, un posibil hands, însă nu s-a dat nimic. Sidenco a lăsat jocul liber. Galeria dinamoviștilor, care este plasată în spatele porții lui Matiughin, a luat foc, solicitând la unison penalti. Grigore trece cu ușurință de centrul terenului. Bună pasă pentru Liviu Ganea, pentru Dănciulescu, însă nu a mai ajuns la acest balon. Vino dinamoviștii în atac. Cătălin Munteanu pentru Dănciulescu. Mult retras Dănciulescu în zona centrală. Este liber Scarlatache, îl vede în cele din urmă Pătrașcu. Scarlatache, Munteanu liber ca întotdeauna, însă Scarla îl preferă pe Cosmin Moții. Moții urcă și el în atac, Pătrașcu, bune combinațiile dinamoviștilor, un șut la poartă, respinge Matiughin. Iată că putea fi 1-1, însă excelentă parada lui Matiughin la șutul lui Liviu Ganea, cel care a punctat la Chișinău într-un meci oficial între Olimpia și Dinamo. Au trecut 34 de minute. 1-0 pentru Dacia, gol marcat de Alexandru Dedov în minutul 22, a marcat exact în minutul și ce număr poartă pe tricou, simbol pentru Liviu Ganea. Dinamoviștii bat scurt, Cătălin Munteanu, centrare prea lungă și va fi lovitură din nou de la colț. Așadar, dinamoviștii mai periculoși în aceste minute ale jocului. Galeria lui Dinamo primește cu urale această lovitură de la colțul terenului. Centrează Cătălin Munteanu, reușesc dacii să îndepărteze pericolul. O nouă centrare, Alexandru Onica acum.
Marius Nicolae foarte nervos, nu-i priește Moldova deloc lui Marius Nicolae, foarte nervos. Greșeală mare a lui Pulhac, scapă din nou Dedova, apără! Excelent, apără George Curcă. Putea fi 2-0 în acest minut 35. Un scor fantastic pentru Dacia în cazul în care reușea să marcheze Alexandru Dedov. Reușesc dacii să pună în pericol poarta dinamoviștilor. Va fi lovitură de punere din colțul careului mic. Curcă, salvatorul, a făcut minuni la faza de mai devreme. Ce greșeală a făcut Moți în apărare. Are evoluții oscilante, fundașul care a mai trecut pe la Universitatea Craiova în Liga 1 a campionatului din România. Înapoi, Scarlatache, nu mai ajunge mingea Danciu și el destul de inexistent pe teren în această seară. Simbolul dinamoviștilor. Dos Santos Elio pentru Alexandru Onică. Timovski înapoi pentru Iliescu. Înalți un balon. Nicolae, Cătălin Munteanu. Din nou dinamoviștii, Pătrașcu. Pătrașcu a tras însă în Dănciulescu, din câte se pare. Grigore. Din nou dinamoviștii în atac. Același Cătălin Munteanu. Munteanu pasă pentru Cristian Pulhac. Pulhac reușește să treacă. Este periculos atunci când centrează Cristi Pulhac. Cârcotici de unul singur încearcă să treacă printre mai mulți dinamoviști odată. Aruncare de la margine, ba dinamoviștii repede. Dănciulescu înapoi pentru Cătălin Munteanu. Dinamo începe să forțeze în aceste minute egalarea, pentru care aleargă Pătrașcu pentru Pulhac. Același Pătrașcu este liber, Scarlatache, acum văzut fundașul român. Scarlatache în duel cu Atanascovici, pasă pentru Laurențiu Rus și va fi sau aruncare de la margine sau corner, va fi lovitură de la colțul terenului. Aceleași Cătălin Munteanu, cap de zmeu. Centrează Cătălin Munteanu, de grijolat în careul dacilor dinamoviștii. Într-o seară de neuitat astăzi, 12 noiembrie, și un an în care Dacia a devenit campioana Moldovei, câștigând și Supercupa Moldovei. S-a plonjat Dragoș Grigore, poate să șuteze însă mult pe lângă. Grigore mult pe lângă. Deocamdată 1-0 pentru Dacia, minutul 39. Dedov a marcat în minutul 22. Nu se vede un orizont clar în jocul dinamoviștilor. Fără vlagă. Pătrașcu. Greșeala lui Pătrașcu. Maxim Mihaliov. Munteanu pasă pentru Dănciulescu, dar nu există o continuare clară. Solicită balonul Marius Nicolae. Acum îl primește Nicolae. A încercat o pasă printre picioare. Dinamoviștii nu reușesc să combine așa cum sunt obișnuiți. Dedov din nou scapă în partea stângă. Dedov, pericol. Dedov, excelent, șutează la poartă, apără, Curcă. Excelent save-ul lui Curcă. Poate va fi văzut de Dinamo și va fi cumpărat acest Alexandru Dedov, care este un adevărat spiriduș. Combinația dinamoviștilor, Dănciulescu. Dănciulescu se încurcă singur. Pasă pentru
Liviu Ganea centrează, însă reușește să respingă Atanascovici. Va fi aruncare de la margine pentru Dacia. Liviu Ganea și el practic inexistent în această partidă, atacantul Câinilor Roșii. Pulhac. Vă reamintesc în pauza dintre reprize, apoi pentru Pătrașcu. Spectacolul pregătit astăzi cu ocazia celor 12 ani de la fondarea clubului Dacia Chișinău. Aici, în fața dumneavoastră, va evolua formația Catarsis. Scarlatache. Scarlatache. Trimis greșit. Dedov. Suntem toți împreună astăzi pe acest stadion. Să spunem la mulți ani Dacia, la mulți ani Lupii Galbeni. Alexandru Dedov faultat de către Laurențiu Rus. Apoi de bunicul doar. Va fi lovitură liberă pentru Dacia. Maxim Mihaliov va bate el această lovitură. Mihaliov, deviere a lui Dedov și au trecut Dacii pe lângă 2-0. De data aceasta, coreografie superbă a galeriei dinamoviste. Aici e Dinamo sau Peluza Cătălin Hâldan, cum sunt numiți suporterii fanatici de la București. Cârcotici a încercat o pasă pentru Pavlov, reține George Curcă. Dinamoviștii pasează mai mult la firul ierbii în aceste minute. Incredibil ce poate să facă Scarlatache, o minge simplă scăpată de el, Daci însă în atac reușește să respingă. Dinamo are o apărare oarecum sigură în acest campionat din România, dar în această seară scârțe considerabil. Rus scapă în atac, Rus pasă pentru Danciulescu, excelent, apare Matiughi. Urcă în atac din nou Daci Maxim Mihaliov. Câinii roșii deocamdată mușcați de către Lupii Galbeni. Acum din nou dinamoviștii în atac, Laurențiu Rus. Rus preferă un șut periculos, însă trece peste poarta lui Eugen Matiughin. Laurențiu Rus, mijlocaș la închidere, dar reprofilat, fundaș dreapta în această partidă. Doar fundaș dreapta nu este Laurențiu Rus. Va fi repunere din colțul careului mic. Matiughin a respins un fault asupra lui Laurențiu Rus, însă trimite în cele din urmă Pavlov în afara terenului. Rus, probabil de același Atanascovici faultat. Cei doi au ceva probabil de împărțit. Dinamoviștii se răstesc la adresa lui Gheorghe. Vă reamintim că astăzi clubul de fotbal Dacia marchează 12 ani de la fondare. Ocazie cu care stadionul Zimbru găzduiește în această seară un meci amical aniversar dintre sărbătoriții Lupi Galbeni și oaspeții de onoare, echipa de fotbal Dinamo București. De altfel e o seară deosebită și pentru galeria clubului Dacia Chișinău. Frig în această seară. Da, vedem galeria Daciei face spectacol cu acea piesă favorită. Suntem cei mai buni din moldoveni. Rus în continuare se resimte. Va părăsi terenul. Suntem în minutul 45. Vom vedea și câte de minute de prelungire. Pare fi ceva foarte grav la Laurențiu Rus. Nu poate călca pe picior.
Laurențiu părăsește cu greu terenul, însoțit de medicul Liviu Bătineanu. Activează de viață la Dinamo. În ultimul minut de joc regulamentar al acestei prime reprize, scorul este în continuare 1-0 pentru Dacia Chișinău. Acordă în mod fair play mingea lupilor galbeni. Celio dos Santos. Încep dacii să construiască încă de la propria poartă un atac. Danciu pasă pentru Cătălin Munteanu. Nu a mai ajuns balonul la Liviu Ganea. Acum Ganea trimite o pasă înapoi pentru Bogdan Pătrașcu. Dinamoviștii într-un ultim atac din această primă repriză. Liviu Ganea, însă a fost mai rapid Andrei Cojocari. Fault destul de dur al lui Cătălin Munteanu. Nu cred că se va mai juca mai mult de un minut, așadar la 1-0 la pauză ar putea fi acest scor. Într-adevăr, fluier final al lui Ghenadie Sidenko, 1-0 pentru Dacia, gol marcat de Alexandru Dedov în minutul 22. Scorul inscript pasă pentru numărul 14, Ionuț Burnea, jucător care a apărut din minutul 46. Iată că Dinamo a făcut o primă schimbare. Vom vedea și cine a ieșit. Poate Laurențiu Rus nu mai face parte din lotul dinamoviștilor, că a fost accidentat în prim atac periculos pentru Dinamo. Cred că Rus este în teren. Probabil și Pătrașcu este. Poate Cristi Pulhac, care a venit după o accidentare, nu mai face parte din echipa lui Liviu Ciobotariu. Nu am văzut confirmarea schimbării nici pe tabela de marcaj. Dacia din nou un atac, spiridușul Alexandru Dedov, un adevărat chin pentru fundașii dinamoviști în prima repriză. Cosmin Moții pasă pentru Burmea. Marius Nicolae în duel cu Denis Ilescu. L-a faultat într-adevăr dinamovistul. Destul de nervos Marius Nicolae. Timovski va bate această lovitură liberă. Au trecut doar 2 minute din această repriză secundă. 1-0 pentru Dacia. Dacia, fotbaliștii au spus la unison că își doresc în această partidă o victorie. De altfel și ieri pe aeroport Ionel Dănciulescu a spus același lucru, că și Dinamo își dorește să obțină un succes în această partidă. Burmea înapoi pentru Cătălin Munteanu. Munteanu accelerează cap de zmeu, pasă pentru Liviu Ganea. Nu știu ce caută Rus în zona de atac a dinamoviștilor. Dedov pasă pentru Maxim Mihaliov. Moții, excelent, cu o lovitură de cap trimite în afara terenului. Dimovski va arunca de la margine pentru Alexandru Onică. Alexandru Dedov poate primi acest balon, dar într-adevăr o face mijlocașul stâng al dacilor, cel mai bun din lotul dinamoviștilor în această minutul Daciei, în această primă repriză. Dedov, într-adevăr, un jucător fantastic, a reușit să marcheze și mai mereu să pună în pericol poarta lui George Curcă. Și de data aceasta, excelent, trece Dedov, oprit însă de către Dragoș Grigore. Ar fi util și echipei naționale, poate pe viitor va mai fi convocat și astfel să ne arate de ce este în stare. Burmea urcă în atac, pasă pentru Cătălin Munteanu, excelent Munteanu. Accelerează Cătălin Munteanu, pasă pentru Bogdan Pătrașcu, de la acesta la Scarlatache.
Centrează în fața porții, reține însă Eugen Matiughin. Matiughin aruncă balonul pentru Maxim Mihaliov. Este o seară cu un spectacol Maxim adevărat. Mihaliov pasă. O seară a spectacolului fotbalistic al celor două echipe de veterani și o seară a spectacolului este galerilor. Din dispozitiv, la mulți ani, Dacia! Va fi aruncare de la margine, însă pentru Rupi Galben. Ies din dispozitiv dinamoviștii, cu greu respinge Moți, însă. A înălțat un balon, Vurmea, Dimovski, înapoi pentru Denis Ilescu. Celio Dos Santos și va fi aruncare de la margine pentru Dinamo. Scarlatache, Marius Nicolae cu spatele la poartă, însă a reușit să trimite, însă din nou va fi însă de data aceasta posesie pentru Daci. Minutul 50 al meciului, este 1-0 pentru Dacia. Liviu Ganea a încercat o recuperare. Pasa lui Pătrașcu. Niculae însă prea înceată pasă. În minutul 51 la acestui meci amical, Cătălin Munteanu. Scorul rămâne în continuare 1-0 pentru Lupi Galben, pentru Dacia. Grigore. Exactă pasă pentru Scarlatache. Nou coreografie superbă a galeriei lupilor galbeni. Născuți pentru a fi campioni, într-adevăr. Dacia campioană în anul 2011 a campionatului Moldovei. Vurmea pentru Pătrașcu. Cătălin Munteanu. Scarlatache pentru Cosmin Moții. În adâncime pentru Marius Niculae. Este centrarea lui Vurmea, lovitură de cap, foarte aproape de egalitate, Ionel Dănciulescu, însă balonul său a trecut peste poartă. Fumigene din partea suporterilor lupilor galbeni. Într-adevăr, fantastică atmosfera. Excelent acest banner uriaș Dacia. Pătrașcu l-a faultat pe Maxim Mihaliov. Dimovski pentru Celio Dos Santos. Pătrașcu, bună pasă lui Marius Niculae pentru Ganea, însă acesta nu a atacat balonul. Astfel i-a permis dacilor să recupereze. Cârcotici a profitat și de alunecarea lui Vurmea și fault al lui Moții. În acești 12 dar ani, nu s-a acordat niciun cartonaș galben. Are 3 ori să se numere printre finalistele Cupei Moldovei, 2005, 2009 și 2010. Alexandru, iar rezultatele din acest an au confirmat adevărata valoare a clubului și a jucătorilor, adevărata valoare a echipei Dacia, aflată astăzi pe prima treaptă a fotbalului moldovenesc. Campionii Moldovei! Fault asupra lui Cătălin Munteanu. Din nou dinamoviști în atac. Moții pentru același Bogdan Pătrașcu. Minutul 54 al meciului. Continuarea este 1-0 pentru Dacia. Gol marcat de Dedov. Un fum gros deasupra stadionului Zimbru. Ganea pentru același Munteanu.
Dinamo domină teritorial, Dănciulescu. Din nou dinamoviști în atac. Bună centrarea și lovitură de cap, care trece însă pe lângă poarta lui Eugen Matiughin. Liviu Gane a fost acolo, un jucător al Daciei, este căzut. Astăzi, 12 noiembrie, cea mai bună echipă a fotbalului moldovenesc, născut pentru a fi campion, Lubi Galben. Încearcă să-l ridice. Alexandru Onic a fost cel care a fost izbit. Va fi însă repunere pentru Dacia. Același Dimovski trimite lung. Cosmin Moții. Același Burmea. Pătrașcu, Cătălin Munteanu, Marius Niculae, dinamoviștii combine, Liviu Ganea, Celio Dos Santos însă a reușit să se replieze. Putea fi angajat Dănciulescu într-o fază foarte și foarte periculoasă. Burmea, din nou Liviu Ganea faultat de către Goran Dimovski. Va fi cartonaș galben pentru Goran Dimovski, avertisment pentru macedoneanul din lotul campioanei. Schimbare la Dacia, este Vasili Pavlov, numărul 65. În locul său, Alexandru Neceaev, numărul 17. Schimbare post pe post, din nou probabil accidentat Vasili Pavlov în această seară, nu este forțat. Va fi lovitură liberă pentru Dinamo. Munteanu bate repede însă pentru Moți.